Încă un lucru important legat de coșurile de fum. Haideți, vă explic ca multe sunete și să dau în video ăsta o claritate. Multe cazuri de condensare sau de gudron se întâmplă pentru că conexiunea dintre coș de fum și centrală prin perete, spre exemplu, să zicem că aici e peretele, se face cu racord flexibil și după asta clientul afară iese până în coș de fum tot cu racord flexibil. Nu-i corect și de asta își condensează. Ar trebui toată conexiunea până în casă, până la, să zicem că aici se finalizează, se termină peretele, să fie tot cu coș izolat și după, în casă, deja mergem cu racordul flexibil. Iată cam așa ar trebui să arate. Noi avem kituri de astea complete de coș de fum. Le vedeți aici, așa arată kitul. Aici am pus un element de 1 metru, el merge până sus, conul, pălăria și suportul. Și aici un colier de fixare pentru perete mai are. Și astea sunt niște coliere de fixare între elemente, de îmbinare între elemente. Cam așa și vă rog să fiți atenți când faceți un coș de fum, luați-l un coș de fum izolat bun și centrala o să vă funcționeze bine.